Deci, fraților, am venit astăzi, probabil în ultima zi frumoasă de vară, din septembrie, în locul numit Huda lui Papară. Ia uitați-vă voi cum arată locul acesta. Uitați-vă ce culoare are apa. Pare că acolo cineva a blocat accesul în peșteră. În film poate nu se vede, dar structura este impresionantă, este mare.